Prezentare Oportunitatea Tuteo Network România 2024. Compania care oferă această oportunitate se numește Tuteo SC, cu sediul în Spania. Fondatorul companiei este Petrus Prodan, expert IT, antreprenor, de naționalitate român stabilit în Spania de 20 de ani. Ce este platforma Tuteo Network? Este o platformă de socializare online care oferă utilizatorilor posibilitatea de a colabora cu compania recomandând platforma altor persoane. Combină ceea ce este util cu ceea ce este plăcut, adică ne place să fim în contact cu lumea online și este util să câștigăm bani. Tuteonetwork.com schimbă paradigma rețelelor sociale online, din socializarea online pierdere de timp la socializare online cu folos. Tuteonetwork.com dărâmă zidul așa numitelor oferte gratis. Nimic nu este gratis. Gratisul este o capcană care transformă persoana în produs, ceea ce este grotesc și inuman. Gratisul este o capcană din care Tuteo Network te scapă. De aceea înscrierea pe tuteonetwork.com nu este gratis. Înscrierea se face doar printr-un link de recomandare și costă 36 de euro pentru 3 luni, un preț simbolic, dar care, crede-mă, îți poate soluționa viața economic vorbind. Sistemul de plată de comisioane Tuteo Network 2024 este următorul. Sistemul de comisionare Tuteo Network 2024 este pe 10 niveluri de comisionare. Nivelul numărul 1. Comision pentru recomandare directă 5 euro pentru fiecare afiliat direct plus 3 euro comision pentru activitatea personală pe platforma tuteonetwork.com la sfârșitul celor 3 luni de abonament. Nivelul numărul 2. Comision pentru recomandare indirectă 2 euro pentru fiecare afiliat indirect plus 1 euro comision pentru activitatea personală pe platforma tuteonetwork.com la sfârșitul celor 3 luni de abonament. Nivelul numărul 3. Comision pentru recomandare indirectă 1 euro pentru fiecare afiliat indirect plus 1 euro comision pentru activitatea personală pe platforma tuteonetwork.com la sfârșitul celor 3 luni de abonament. De la nivelul numărul 4 până la nivelul numărul 10, comision pentru recomandare indirectă 0,50 cenți de euro pentru fiecare afiliat indirect plus 0,50 cenți de euro comision pentru activitatea personală pe platforma tuteonetwork.com la sfârșitul celor 3 luni de abonament. Bonusuri de viteză. Cu 3 afiliați direcți te califici pentru toate bonusurile și comisioanele oferite de Tuteo Network. Bonusul de viteză numărul 1. Cu 3 afiliați direcți și 9 indirecți, total 12 abonamente în echipa personală în 10 zile de la data înscrierii personale pe platforma Tuteo Network, bonus de 100 de euro. Primești rangul Ostea. Bonusul de viteză numărul 2. Cu un total de 39 abonamente în echipa personală în 30 de zile de la data înscrierii personale pe platforma Tuteo Network, bonus de 150 de euro. Primești rangul 2 stele. Bonusuri de leadership. 12 abonamente în echipa personală 25 de euro bonus de leadership, cifra de afaceri de 432 de euro în echipa personală, rang 3 stele. 39 abonamente în echipa personală 50 de euro bonus de leadership, cifra de afaceri de 1404 euro în echipa personală, rang 4 stele. 81 abonamente în echipa personală 200 de euro bonus de leadership, cifra de afaceri de 4320 de euro în echipa personală, rang 5 stele. 243 abonamente în echipa personală 300 de euro bonus leadership, cifra de afaceri 13.068 de euro în echipa personală, rang 6 stele. 729 abonamente în echipa personală 1000 de euro bonus de leadership, cifra de afaceri 39.312 euro în echipa personală, rang 7 stele. 2187 abonamente în echipa personală 2000 de euro bonus plus vacanță de vis, cifra de afaceri 118.044 euro în echipa personală, rang 8 stele. 6561 abonamente în echipa personală 5000 de euro bonus de leadership, cifra de afaceri 354.240 de euro în echipa personală, rang 9 stele. 19.683 abonamente în echipa personală 10.000 de euro bonus de leadership, cifra de afaceri 1.062.828 de euro în echipa personală, rang 10 stele.
59.049 abonamente în echipa personală, 200.000 de euro bonus de leadership, cifra de afaceri 3.188.592 de euro în echipa personală, rang 11 stele. Bonusurile se acordă cu condiția realizării echilibrului de 50% pe piciorul puternic și 50% cu toate celelalte picioare, cu condiția de a avea 3 direcți recomandați. Bonusurile sunt punctuale și se încasează o singură dată pe durata dezvoltării celor 10 niveluri din echipa personală. Dacă dorești lucruri extraordinare, trebuie să faci lucruri extraordinare. Banii nu cresc în pomi și este adevărat, banii cresc în Tuteo Network. Dacă ți-a plăcut proiectul Tuteo Network, contactează-mă pentru mai multe detalii, iar pentru înscriere bineînțeles că te voi ajuta. Îți trimit linkul personal și te ajut dacă ai nevoie pe parcursul procesului de înscriere. Odată înscrisă în echipa mea, vei avea sprijinul meu și al echipei Tuteo Network pe tot parcursul experienței tale în Tuteo Network. Vei avea o afacere online independentă, dar niciodată nu vei fi singură. Împreună suntem mai puternici. Mult succes și mulțumesc pentru atenția acordată!